Ăla-i. Mamă! Fii mă! Ia-ți ce rău e. Tăticule! Hai afară! Mamă! Hai, ciortanule! Ia-te, bă, ce rău e. Uite-l, bă, cum se plimbă, bă. Fii atent, bă. Ce-o broască, bă. Hai să dăm drum. Op. Ăla-i. Aici vine și primul. Încet, cu răbdare. Mai prindem un peștișor. Hai să dăm repede drumul. Și următorul. Uite aici așa, peștișorule. Hai, du-te. Du-te cu ea. Hai. Ăla-i. Mamă! Fii atent, mă! Ia-ți ce rău e. Tăticule! Hai afară. Mamă! Hai, ciortanule! Ia-te, bă, ce rău e. Cât s-o jucat cu ea, cât o mers. Nu mă pic, ridic în sus. Și atent ce face. Mamă!
Ciortanul, bă, ce putere are. Ha? Ciortan, ha? Vezi, mă pic i-a agățat, mă. Și atent nu s-a agățat. Hai să-l eliberăm repede. Hai băieți să-i dăm drumul, să prindem următorul, mă. Un pic mai mărișor. Ăștia care comentează că de ce filmez peștii ăștia mici, că așa vreau eu, să pescuiesc. Să ai distracție, frate. Hai să dăm drumul. Oba! Următorul. Hai că la ea, hai. Hai băiatul. Hai. Ratare. Ratare. Nu-i nimica. Am 10 minute aici, nimica deocamdată. Acolo-i pluta. Abia așteaptă să intre la apă. Și să vedem. Hai să scoatem să vedem de ce nu trage. Ai. Când mi-a mâncat porumbul, bă? Fii atent, mă. Nici n-am văzut, nici n-o tras. Hai să punem porumb. Punem porumbul, uite așa. 3 boabe. Vedeți? 3 boabe. Porumb fiert, normal. Fără nimic artificial sau ceva. Cum vine în cutie, așa îl punem. Hai să vedem. Hai să vedem dacă prindem hoțul. Că o luat porumbul și n-am văzut. Aici, așa. Acolo avem pluta. Așteptăm. Ala! Uite, bă, hoțul, bă! Hoțul de porumb. O broască, bă. Ai, ce nu-mi place când prind broaște. Uite, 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 uite. Deci asta am furat porumbul, bă. Mamă, cum s-a agățat. Ai, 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 hai să dăm drum, nu știu cum. Hai să vedem cum o dezgățăm, mă. Cum s-a agățat nebună. Buza de sus. Puuu. Iau patentul. Problema e că n-am patent, mă. Hai să vedem cum o dezgățăm. Hai, mă, scoate capul. Gata, a ieșit. Puh. Uitați ce broșcuță. Hai să dăm drumul. Du-te. Asta a furat porumbul, mă. Hai să vedem dacă vedem și un pește, ceva.
Deci broasca era hoțul. Hai să punem 4 boabe. Bă, dar nu mai ajunge adiu, mă. Punem 4 boabe și îi dăm. Ăla-i. Ce avem de făcut? Așteptăm. Ia, hai să vedem acolo pluta. Așteptăm. Ce relaxare, așa-i? Stăm așa frumos. Uităm la plută. Relaxare sau nu? Frumos pescuitul la plută, nu? Ia uite. Apa frumoasă, perfect. E un pic cald, dar merge. Hai că la ea, hai. Hai, rupi-o. Rupi-o, mă. Văd că au lăsat-o. Ala. Hai că strângem lucrurile că nu vrea să tragă. Merem în alt loc. Ca Adi mere acolo. Să vedem acolo dacă trage ceva. În altă parte. Hai că Adi, trebuie să ajungă și Adi acolo. Hai să adunăm bețele de aici, că nu vrea să tragă nimic. Am prins broasca aia și atâta. Mergem în altă parte să vedem. Și ne vedem acolo. Fiți atenți, stați atenți.